Hei, bună dimineața și bine ai venit la ziua 20-a a programului Fii Maestru în setarea ta mentală. Uite că au trecut 20 de zile, mai avem încă 10 zile și programul se termină. În lecția de astăzi o să vorbim despre recompensele pe care le primim atunci când suntem perseverenți și despre faptul că oamenii cu adevărat de succes nu renunță niciodată. De-a lungul călătoriei noastre în viață avem și suișuri și coborâșuri, și reușite și eșecuri majore. Zile cu adevărat grele, să zicem. Și vreau să știi că perseverența este mult mai importantă decât talentul, inteligența și chiar decât strategia. Cu toții putem fi perseverenți. Atunci când nu te dai bătut niciodată, asta îți creează un sentiment extraordinar de realizare, de putere, un țel măreț care te solicită foarte mult. Te face în același timp și să te concentrezi foarte tare și îți testează și caracterul. Te face să dorești să joci în liga mare, să faci o diferență în viața oamenilor. Dar pe drumul tău către atingerea oricărui țel, vei trece și prin suișuri și prin coborâșuri. Vei experimenta și succese și eșecuri. Orice realizare măreață din viața ta va veni și cu obstacole și tu va trebui să-ți transformi acele credințe nesuportive, să-ți depășești propriile tale limitări și va trebui să-ți gestionezi neprevăzutul și reacțiile celorlalți. Și știu sigur că ai experimentat toate acestea din plin, mai ales din momentul în care ai început afacerea ta de network marketing. Orice dezvoltare, orice creștere pe care o dorim necesită o luptă personală și perseverență. Perseverența este obligatorie pentru toate situațiile negative care tot vin și nu se mai termină. De multe ori nu noi alegem aceste situații, ci ele ne aleg pe noi. Prin urmare, este imposibil pentru noi ca să ne zicem cât timp va trebui să îndurăm aceste situații. Uneori ne vine să renunțăm, dar cu toții știm că a renunța nu este o opțiune. Când suntem perseverenți, reușim să ajungem departe. Când suntem într-o situație dificilă, s-ar putea ca să avem nevoie ca să dăm tot ce avem mai bun din noi pentru a ieși din ea. Pentru a îndura sau chiar a ieși dintr-o situație extrem de serioasă, dintr-o situație urgentă, s-ar putea să fim nevoiți să dăm totul din noi la nivel emoțional, fizic și spiritual. Cu toții ne confruntăm cu numeroase situații provocatoare, din care multe chiar ne pot distruge sufletește. De exemplu, să-ți pierzi locul de muncă, să ai probleme de căsnicie, un copil bolnav. Sunt lucruri dificile de gestionat, dar ele devin și mai provocatoare atunci când parcă se întâmplă totul deodată. Singura posibilitate de a face față acestor perioade dificile din viața noastră este să fim perseverenți. Va fi necesar fiecare gram de curaj, de hotărâre și de credință ca să ne menținem pe drumul nostru. Vom trece prin obstacole, atunci trebuie să punem picioarele în prag și să decidem ce avem de făcut pentru a depăși obstacolele și de a fi învingători. Perseverența este o trăsătură care ne permite să trecem direct prin furtună în loc să o ocolim. Perseverența poate să facă o schimbare pozitivă în noi. Perseverența nu este doar ceea ce facem, este însăși natura noastră, este cine suntem noi. Ne putem plânge, într-adevăr, de nedreptățile care le trăim sau să decidem să stăm pe calea cea dreaptă. Putem pur și simplu să fim tari și să ne vedem de drumul nostru. Așa că pentru a trece cu succes în orice situație negativă, trebuie să o acceptăm ca pe o oportunitate de a crește. Și sincer, acum nimănui nu-i place să trecem prin dificultăți, dar adesea când trecem prin obstacole, ni se arată adevăratul nostru caracter și ni se întărește spiritul.
Vedeți voi, perseverența ne face mai puternici. Răbdarea și perseverența sunt pilonii de bază a ceea ce înseamnă cu adevărat succesul. Pacea este relevantă atunci când vine vorba despre perseverență. Nu contează cât de încet mergi spre succes, atâta timp cât nu te oprești. Pentru că, sincer, perseverența, răbdarea, rezistența, înaintare zilnică la fiecare pas, încă un fiecare pas, indiferent cât de micuț este, toate astea au o valoare mult mai mare decât agresivitate, decât graba, decât eforturile entuziasme ale unei persoane temperamentale, emoționale și tot așa mai departe. Cu mult mai important este perseverența și răbdarea. Trebuie să fim recunoscători pentru toate obstacolele care ne apar, pentru că ele sunt terenul nostru de antrenament. Ele ne dau ocazia ca să existăm, așa cum fiecare mică victorie ne pregătește victorii mai mari în viitor. Așadar, provocarea ta pentru astăzi este că de acum, în fiecare zi și tot așa înainte, să accepți și să îmbrățișezi puterea perseverenței și să te ridici de fiecare dată când cazi. Trebuie să înfrunți obstacolele și să decizi dacă în acel obstacol este o lecție pe care trebuie să o înveți sau dacă acolo este o oportunitate. Acceptă faptul că eșecul ocazional este prețul pe care trebuie să-l plătești pe drumul spre succes. Și vei folosi fiecare eșec ca o șansă să-ți demonstrezi ție angajamentul și hotărârea ta de a câștiga jocul în care ești, jocul afacerii, jocul căsniciei, jocul relațiilor, jocul vieții până la urmă. Atâta timp cât ești dispus să faci tot ceea ce este necesar pentru oricât timp este nevoie, crede-mă că nimeni și nimic nu te va putea opri din a-ți atinge țelul tău, indiferent care este acel țel.